Salutare tuturor! Și bine m-am găsit la un nou episod de Fortnite. Am căutat foarte mult, adică m-am gândit foarte mult la un episod. Ce să fac într-un episod de Fortnite, ce să nu fac. Am vrut să fac duo-uri, squad-uri cu Phil. Am căutat peste tot pe YouTube-ul din alte țări să fur ceva de la ei. Să fur idei. N-am găsit nimic ce-mi place. Poate pe duo ar fi ceva cu Ovi, dar Ovi nu este on. Și o să filmez singur, așa că o să filmez solo-uri. Și o să încerc să câștig meciul și să mă împrietenesc cu adversarii. Uitați-vă. Bă, n-am pus aia, n-am pus inima. Fac. Uite aici, așa. O să încerc să mă împrietenesc cu adversarii, bă, pe solo. Și în același timp să și câștig, bineînțeles. Pentru că să câștige este cel mai important lucru de pe pământ. Ăștia sunt adversarii mei. A fost acolo unul cu Fake Floss. Unde o să mergem? O să mergem aici în Holy Hedges. Sperăm că o să vină câțiva adversari să ne împrietenim cu ei. Va fi greu în aceste sezoane să te mai împrietenești cu cineva. Pentru că toți sunt tryhard, toți vor să te omoare. Nimeni nu o să te ajute. Niciodată. Dar vom vedea. Vom vedea ce se va întâmpla. Bine, și eu sunt tryhard, dar asta e partea a doua. Deci dacă o să găsesc, dacă o să găsesc să nu trag în mine, sunt bucuros. Chiar sunt foarte bucuros. Shotgun. Nu, e bun și asta. Bine, bă. Avem shotgun. Ne trebuie adversare. O să pice scar din chestul ăsta. Îți pune și miniurile. Aici player. I love you. Deci e direct tryhard. Nu fi tryhard. I love you. Bă. E tryhard. Nu. Don't be tryhard. Eu nu trag în tine. Eu ți-am zis. Ia de-te aia, dracu, dacă eu ți-am zis să fii cu minte și tu nu ești, asta se întâmplă. Ok, o să ne ducem acum la cel care s-a bătut cu henchmenii. Mai întâi o să încercăm să ne împrietenim cu el și după o să-l omorâm. Sau îl batem prima. Eu dansez. Please don't shoot at me. E acolo jos. Dă heal. Da. Easy. Hai să vă spun ce mi-a picat azi din Mid Icon Pack, pentru că am făcut și ăla. A făcut și Ovi și o să vă spun ce i-a picat și lui Ovi. Da, mie mi-a picat Zambroza, left pack, midului de 87 și nu-l folosesc, n-am cum să-l folosesc pentru că Robertson e de 100 de ori mai bun decât el. Și lui Ovi i-a picat un pușcăriaș pe nume Ronaldinho. Da. Lui pică din Prime Icon Pack Cannavaro și din mid Ronaldinho. Ok, mie îmi pică din Prime Lehman și din mid ăsta, Zambroda. Da, și lui Bogdan, celălalt prieten al meu pe care probabil încă nu-l știți, a fost odată pe live și s-a certat Băurceanu cu el, cred. Da, lui i-a picat din Prime Roberto Carlos, iar din ăsta mid Maradona.
Am eu ghinion sau au ei noroc? Nu știu. Vă las pe voi să decideți. Cred că dacă o să deschid 100 din alea, nu să-mi pice niciodată ceva bun. Bă, niciodată. De unde trage? Aha, de acolo? Păi, stai bă pe loc și mai dau... Ma... Ce drag. Hai că mai trage unul, a venit ăla la clean up. Ia uitați-l. No, și acum o să-mi fură kill-ul. Ok, asta vrea să mă pușeze. Eu mă duc în zonă, nu am chef să mă bat cu voi în afara zonei. Hai că am dat-o și eu pe asta. Ok, asta vine înspre mine sau? Oh, primit 2 hituri ca lumea. Oh, a și murit. Pampul ăla îmi place. Și cred că o să mă duc după el. Dep. Ia uite-l mă pe ăla. Ok, ok, a intrat acolo. Trebuie să mă duc foarte repede și să sar pe ăla. Please. Am văzut, mamă, controller. Ciao. Controller player, nu mai da. Mi-a dus sfârșitul acel pump. Al doilea meci. N-am câștigat nici meciul. Nu ne-am împrietenit cu niciun adversar. Bine, am încercat doar la primul, dar... Da. Hai să intrăm în al doilea meci. O să mergem acum... Frenzy. What? Am 25 viață. Încep meciul cu 25 viață. Cum vine asta? 100. Bun, mai vin player. Asta vreau să văd. Ah, mersi, 28 de nori. Chiar am nevoie de 2. Suntem aici în sezonul 3, 4. Aici ușa la garaj e tot timpul deschisă sau e un player? Cred că e tot timpul deschisă. Oh, nice. Băi, eu am auzit adversari care ven... Da, am vrut să spun că nu sunt adversari, dar... Bă, dar mai dați-mi și altceva în afară de shotgun și SMG-uri, vă rog eu. Din asta îmi dă scar. SMG. Măcar ne facem full. Where are you? Unde? Aha, l-am auzit. Load. Dansăm. Te rog, nu trage, te rog. Da, pune C4, bă, ăsta nu vrea să ne împrietenim. Hai, dă-i. Dă-i. Știu că ai 6. Sau ai mai multe. Eu nu vreau să ne batem. Uite acolo. Ok. Ne ducem la fereastră. Nu vreau să ne batem. Dansează cu mine, te rog. Hai, bă, te rog. I love you. I love you. I love you. Uite nesimțitul, bă. I love you. Așa, să nu poți trage după mine. I love Poți, you. da, nu prea bine. Te rog. Bă,
Gata, gata, până aici. Gata, până aici. Dacă eu sunt băiat bun cu tine și tu faci așa ceva, ia de aici. Da, și tu de aici, bă, vii la clean-up. Păi ce facem noi aici? Era să mor. Uite mă, cum vine ăștia la clean-up. Vine el, tryhard pe mine. Unde era? Aici era. Mai unul. Bă! Mă sperie ăștia. Ăsta e nebun, ăsta trage doar cu shotgun-ul. Și am vrut. Bă, și chiar am vrut scarul ăla. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. Bă. Ăsta nimerește tot, e tryhard. Are aimbot. Ah, ok, e white life. Are aimbot ăsta. Bă! Da, stăm aici. Stăm aici. E frică. I-a dat sniped. Nope, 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 nope. Nu, m-a luat, bă, cât noroc, bă. Da, am avut amândoi un aim aici. Foarte bun. Nu contează, asta a fost totul. Nu uitați să vă abonați dacă v-a plăcut, să dați un like, un share și eu sunt Andrei, Quick Zone Challenge.